La cabana aia dincolo mai e? E. Ați făcut un chef pe acolo? Știi cine e? A fost construită de fratele lui maică de Ciociu. Nepotul lui, Pe Ciocioi, da? nepotul lui Ciocioie. Eu nu știu pe Ciocioi, eram pe aici, dar nu l-am, un frate al meu. Dar a fost un om de mare valoare, auzi, așa pe toți. E mort sau e viu? A murit la 63 de ani. Un om de mare valoare, așa se vorbește toată lumea de el, că a fost un om de mare valoare. Mai trebuia prea tânăr, zic 63. Tânăr, dar putea să mai ducă mult. Putea nene, dar uite, inima cântea. Inima, da, ce să... Așa, domnitică, ia dă-le și una la vale, așa. Hai mai la vale, așa, pe Ieruț. Și spui, bă, uite, mi-am cumpărat oi de la Nea Petrică și acum, Să vă arăt ferma, nu? ăla, dacă mai se ține ferma, mai ține aici bine, dacă nu am servici. Uite. Ai posibilitate să-i bagi și pe Facebook? Da, da. Ah. Să-mi bagi. Uite, ăștia. Miru Nea Petrică Ciocan, Da, da, prietenul meu. da. Mă rog cu un coleg de serviciu. Din Novaci, Ciocan. Ah, da, Gheorghe. Gheorghe. Un copil de nota 10. Ia uitați. Cât sunt aici, Nea Petre? Sunt Sunt 470 de mii. 470. Da. Și mai ai de fătat oi? Și mai am aici din face vreo 70 de ui, o 50 de ui fătate crude și mai am de fătat vreo 20-30. Oho, ai ceva. Păi și de ce ai hotărât să le vinzi? Că uite, ăstea ți erau dragi toată viața. Am îmbătrânit și nu mai... Am îmbătrânit eu și nu le mai pot ține. Foarte frumos. Stai așa să te prinzi pe matale. Lasă-mă, năbică, să scanezi. Cum să nu? Uite aici. Apucă-te și ia amenajează pentru excavator. Să nu mai rămână scurs, dacă mai rămână scurs, să utiază o senină mai spre bandă. Să nu se rămână scurs. Aici se terminară, nu? Cum? Se terminară. Nu, înregistrează mereu. Înregistrează? Da, da. Alarmă! Ai făcut bine dumneata, păi am Da. filmat eu cu ăla, cu Pătru, ce să Ce-a făcut Pătru? Hai că ți arăt acum ce să filmă tot.